Cât de ciudat e, frate, să-ți ții microfonul în mână când vorbești. Nu știu, mă simt așa ca un rapper. E. Yeah. <laughs> ok. Astăzi, în episodul acesta, mirobolant, avem discutat un subiect mai ciudat, puțin să poate mai puțin ciudat. Bine, nu este neapărat, de fapt, este un subiect. Este ceva ce pe mine, pe mine unul mă deranjează destul de mult. Adică nu neapărat foarte tare, că nu prea îmi pasă, dar totuși mă deranjează. Ok, data asta o să discutăm despre. Copiii aceia care merg pe stradă și ascultă la telefonul lor super șmecher muzică, frate, la maxim, în timp ce trec pe lângă altă lume. Bă, sincer, mie chestia asta mi se pare, trebuie să țăram, frate, să faci chestia asta, adică, pe mine unu, nu mă interesează ce muzică asculți tu. Și bineînțeles că majoritatea dintre tipii ăștia ascultă manele, că na, e șmecher, e, e șmecher. Și pe mine, sincer, nu mă interesează ce asculti tu, mă tare fix în vârful pulii de ce asculti tu. Puneți căștile în pula mea de retardat. Și ce nu mai place, nu îmi place că tipii ăștia chiar scrieți și mea chiar, frate. Că ei ascultă pe telefon. Am un telefon, hai să manele cu prietenii mei, de ce nu, de ce nu? că asta mă enervează sincer foarte tare. Bine, și eu mai pun muzică când merg pe stradă cu încă câțiva prieteni, mai pun așa câte o melodie, dar cel puțin ne opresc când trec pe lângă lume, frate, mi-e să pun muzică cu lume, cu lume lângă mine. Pentru că, de exemplu, poate pe persoana aceea nu-i place ce ascult eu și poate... Nu știu, se... nu-i place pur și simplu și mă simt, nu știu, mă simt ciudat să fac chestia asta când e lume lângă mine. Bine, chiar dacă nu prea este așa de interesant, nu este așa de ciudat, ce puțin care nu ascult manele în pula mea. Dar oricum, tipul ăștia sunt foarte na, ciudați și cocalari. Cocalari, da. Ce să faci? Asta este nu poți scăpa de ei pentru că stăm în România și tot mai mulți și mai mulți ciudați de ăștia se, se, nu știu, se nasc, <laughs> spuneți mi voi. Bă, mie, frate, de -aia ai căști ca să ascult la fucking căștile alea, pe mă doare undeva ce muzică asculti, tu ascultă pentru tine, că de-aia s-o făcut. Sau dacă vrei să asculti la volum maxim sau de lumea că tu ești și și ascult manele, tu te frate altundeva, du te undeva unde toată lumea ascultă același gen de muzică. Poate eu nu-mi place, poate. Și nu ascult. Și nu vreau să ascult. Și nu vreau să trec pe lângă un copil de asta și cu, bineînțeles, wagger cu fulche prostine astea. Și să trec pe lângă el să iau cu telefonul acolo manele, tot ce trebuie, merțane, chestii. Nu mă înțeleg care e faza, frate, de că ce găsește el interesant la melodia, pentru că nu se regăsește în melodia aia. Nu cred că are el stilul de viață și la au maneliște Nu cred asta, nu cred, bag mă în foc că nu are așa ceva. Oricum, unii ascultă muzică doar pentru șmecherie, alții pentru altceva. Bine, chestia asta nu pot să o discut pentru că fiecare este cu părerea lui și... Da, poate pot influența o părere, dar mai multe decât nu pot. Și a că da, rip. Ribă, sper că mă bine. Microfonul ăsta e ciudat, răul ține aici, foarte ciudat. Oricum, a fost un comentariu mai scurt de data asta. Nu prea am ce să discut despre chestia asta fără un exemplu foarte bun. Pentru că nu prea am un exemplu bun. Pentru că, da, sincer, pot să număr pe degete câți copii din ăștia am. Dar am văzut pe stradă care nu ascultau manele. Pot să număr pe degetele, dar de o mână. Poate chiar pe degetele de jumătate de mână. Kill Nu, nu, ok. Deci da, sper că plăcut acest comentariu. A fost puțin mai scurt, poate că... Poate că ați înțeles la ce mă refer, poate că nu ați înțeles la ce mă refer, asta este. Oricum, eu am fost Zed, mulțumesc pentru suportul acordat episoadele trecute. Și da mă băieți și fete, dacă să facem și episodul ăsta peste 12 like-uri, o să fiu super fericit, peste 12 like-uri. Eu am fost Red, nu uitați un share, ar fi chill, rău. Alright, kick back, relax and grab yourself a beverage A hop if you want to just bounce to my leverage The evidence, as they say, is in the pudding So show me the money like my name is Cuba Gooding It ain't fools gold, it's gold fool Can't stop, won't stop, keeping it old school Big spoon is my a plume I keep it popping like a needle in a new balloon And if you don't know by now, then you need more